Știind atât de multe cazuri, nu te îngrozești atunci când mergi la cumpărături? Ba da, uite, eu nu mai mănânc carne, spre exemplu, da? Pentru că umblând prin foarte multe fabrici de mezeluri, la un moment dat te gândești dacă e bine să mai mănânci ce... E clar că acolo unde scrie carne de fermă sau carne tradițională sau mai știu eu, marea majoritate a produselor sunt industriale, li se taie etichetele alea, li se comercializează și acolo e un marketing înșelător. Pui fără antibiotic. Sintagma asta e o sintagmă înșelătoare, un marketing înșelător. E obligatoriu să nu pui antibiotic. Marketingul va avea întotdeauna un război cu ceea ce înseamnă legal-ul. Legal-ul o să vină întotdeauna și o să zică nu o să-ți dea voie ANPC-ul să faci treaba asta. Marketingul zice nu, eu trebuie să ating profitul ăla, trebuie să ating marjele alea. Pe bun, și unde ar trebui să tragem linie între un mesaj bun de marketing și înșelătorie? Minutul de marketing. Dacă ai sunat vreodată la ANPC nervos pe o reclamă mincinoasă, pe o recenzie falsă sau pe o ofertă gratis, care nu era chiar gratis, există o șansă bună ca povestea ta să fie ajuns cândva la invitatul nostru de astăzi. Paul Angel a fost timp de peste un deceniu director general al Direcției de Control și Supraveghere Piață din cadrul ANPC, instituție în care a lucrat 17 ani. Unul dintre oamenii care decideau practic unde se termină marketingul și unde începe înșelăciunea. Astăzi comentăm împreună 10 campanii celebre acuzate că au fost adevărate țepe. Unele confirmate cu amenzi de milioane, altele rămâne să decidă invitatul nostru. Dar, înainte să începem, te rog, apasă chiar acum pe butonul de subscribe. Ne ajută enorm să ducem proiectul mai departe. Paul Angel, bine ai venit la Minutul de Marketing. Mulțumesc că ai acceptat invitația noastră. Cu asta s-a terminat minutul de marketing. Mulțumesc din suflet că sunt doar 60 de secunde. Acum înțeleg că durează mai mult de un minut. Vor fi mai multe minute, noi mergem așa pe premiza asta. Băi, nici Apple-ul nu vinde neapărat mere, Amazon-ul nu are niciun fel de legătură cu pădurea și atunci minutul de marketing se potrivește pentru Dar știi de la ce vine Big Apple? La New York? De la ce s-a ajuns la ideea asta de Big Apple? Apropo de mere. Pentru că toți, în timpul marii crize, în momentul în care cei de pe Fifth Avenue, Wall Street și ceilalți finanțiști, căzuse bursa, ăștia nu mai făceau nimic și toți ăia care urlau pe la bursă pe sus pe acolo au început să importe mere și le vindeau la niște tarabe în față. Pe Wall Street și așa mai departe. Și de-aia New York a primit denumirea de Big Apple. De aici inspirația, crezi tu, lui Steve Da, Jobs? cumva Big Apple mușca din el, așa. Dar vezi că a devenit foarte tare, că peste tot găsim semnul ăsta. Deși omul n-a avut timp să se bucure foarte mult de treaba asta, din păcate. Da, din păcate. Din păcate. E ca orice alt geniu care la un moment dat a plătit un tribut destul de scump. Da. Da, apropo și de deci să balanța asta între muncă și pauză, timp liber pe care ți-l mai permis să-l iei, sau mergi într-una, știi, pe un drum în care lucrezi câte ore sunt în zi. Cred că la un moment dat când după Revoluție, mă rog, eu sunt născut înainte de Revoluție, am și făcut ceva școală înainte de Revoluție și după Revoluție s-a creat sintagma asta, dom'le, îmi iau un an sabatic. Da. Și mie mi se părea și o tâmpenie, zic, bă, ce înseamnă să ții un an sabatic? Adică ce ești lene și lasă-mă, de ce să te oprești un an de zile? Acum, începând cu câțiva ani în urmă, am început să înțeleg exact de ce la un moment dat, pentru că există presiune, tensiune și așa mai departe, de ce ai nevoie de anul ăla sabatic și de ce e bine să te duci să te plimbi pe unde vrei. Că până la urmă, când tragi linie și vine factura finală, te bucuri de ce ai văzut, ce ai avut, ce ai mâncat, ce ai băut și așa mai departe. Absolut. Uite, acum tu, după 17 ani în slujba NPC-ului, putem spune că ai puțin mai mult timp liber momentan. Da. Mi s-a dat cumva un an sabatic. Un an sabatic. Da, dar nu știu dacă o să fie un an, poate o să fie un pic mai scurt, mult. Da. Poate mai mult, cine știe. Da. Dar experiența ta de la NPC este covârșitoare și amplă. De aceea mi-aș dori foarte tare să ne spui, pentru cei care nu înțeleg, sau mai bine spus, cum e explicat unui copil de 10 ani ce face ANPC-ul de fapt? ANPC-ul are două chestii, ca să zic așa, dacă vrei să vorbim ca unui copil de 10 ani, pe care poate să le facă. Prima ar fi consilierea operatorilor economici, în ceea ce privește interpretarea din perspectiva ANPC-ului a legislației din domeniul protecției consumatorilor. Și un alt pilon principal, ca să zic așa, ar fi supravegherea pieței de produse alimentare, nealimentare și a prestărilor de servicii,
Supravegherea pieței poate să se facă în mai multe feluri, inclusiv prin campanii de informare, prin campanii de conștientizare, prin campanii în care se aduce la cunoștința consumatorilor dacă și cum ar trebui să fie avertizați asupra unor caracteristici esențiale ale produselor sau serviciilor pe care un operator economic le pune la dispoziție. E un pic așa stereotip să te apuci să tot spui, domne, informare, prevenție, sună un pic ciudat, domne, dar ce eu sunt tâmpit, nu sunt informat, sau în momentul în care spuneam că noi nu avem educație financiară, spuneam în urmă cu ceva timp. Și toată lumea mi-a sărit în cap și a zis, adică ce mă ne faci needucat, adică ce noi nu știm să plătim sau nu știm, noi avem cash un buzunar, elasticul ăla vestit care desfăcea bagnotele cu capacul pus de hârtie mai mare de desubt să fie hârtie mai mică, să impresionăm duduile de la Loft, Bambu sau mai știu eu ce alte discoteci. Și în momentul ăla am zis, doamne, nu e vorba despre asta, e vorba dacă noi cunoaștem care sunt tarifele, spezele bancare, ordinele de plată, instrumentele cu care uzitează piața asta a serviciilor financiare bancare, sau semnăm cu ochii închiși, așa cum a existat o campanie, dom'le, nu semna cu ochii închiși, sau semnăm cu ochii închiși absolut orice, în momentul în care avem nevoie, spre exemplu, de, nu știu, bani pentru a cumpăra niște bunuri, de a ne duce în anumite vacanțe. Ne-am făcut o prietenă nouă, vrem repede să zburăm, să-i arătăm Parisul, să-i arătăm Milano, să-i arătăm mai știu unde, acolo un pantofior, o rochiță și așa mai departe. Dacă ajungi la momentul la care achiziționezi toate astea, înseamnă că tu ar trebui să fii educat financiar, că îți permiți ca după aia să le și restitui împrumuturile pe care le contractezi. De cele mai multe ori în trecut, în schimb, când se luau creditele alea cu buletinul, nu știu dacă le-ai prins, tu ești foarte tânăr. Da, se luau creditele credit alea doar cu buletinul. Da, credit luat cu buletinul. Erau niște oferte de-astea bombastice, doar 2%, doar 3% dobândă și așa mai departe. Și apropo de marketing, ăsta era doar marketing, pentru că de desubt, cu litere foarte, foarte mici, scria prima lună. După prima lună, dobânda era de 17%, 18%, 20%, 10%, 5%, whatever cât, dar depindea de niște indicatori interne ai băncii. Asta se întâmpla, să zicem, în anul 2005, 2006, 2007. Ulterior, tot prin intermediul protecției consumatorilor și a legislației protecției consumatorilor, au zis așa, dom'le, pe de o parte nu mai scrieți mic. Cât de mic ai voie să scrii, apropo de asta? 12 mm și chiar și Times New Roman. E și tipul de scris pe care să... Deci există o lege clară. Sigur, regulă... acum da, sigur. A fost o modificare legislativă a ordonanței 21/92 republicată privind protecția consumatorilor. A fost un articol 9.3, dacă nu mă înșel litera M, mă rog, e o enciclopedie totală legislația asta pe protecția consumatorilor. Și la 9.3 litera M spune cumva că contractele vor fi redactate lizibil, vizibil, cu caractere de minim 12 Times New Roman. Acum s-au mai modificat ordonanța 50, legea 188, mă rog, am mai modificat. Oricum, lizibil și vizibil. Tot la fel se întâmpla și pe etichetele anumitor produse. Erau scrise foarte, foarte mic. Mai sunt și acum situații de astea, când apar niște șterxături. De fiecare dată distribuitorii sau importatorii spun, dom'le, stați că de la tipar a ieșit greșit. Nu, de cele mai multe ori anumite lucruri sunt șterse intenționat. Zaharul, grăsimii, anumiți alergeni și așa mai departe. Și de-aia s-a creionat și gândit o lege undeva în 2016 privind inclusiv etichetarea asta alimentară, regulamentul european 1169. Da, o să discutăm nu o să putem să facem caturi dacă vorbim așa lung, trebuie să vorbim mai scurt. Așa. O să îți arăt și o campanie care a fost sancționată tocmai pentru faptul că spunea acolo cu Asterix, conform premiilor X. Premii pe care cumva ei le cumpărau. Ai voie să faci treaba asta în continuare? Adică tu poți să-ți oferi premii între companii, iar ulterior să scrie acolo cu litere mici că suntem cei mai buni conform premiului. Aproape toți berarii din România, la un moment dat, în perioada de vară, ca să poată să vândă, mai ales că e perioada asta caniculară sau cu temperaturi ridicate, acolo e zona în care ei vor să vândă foarte mult. Și atunci fac fel de campanii de-astea promoționale în care zic, în perioada cu tare, e obligatoriu legislativ să spui perioada de desfășurare a campaniei sau în limita stocului disponibil. Da? Bun, hai să zicem că ne limităm la campanie. Ei zic, o să dăm 6 televizoare, 5 pixuri, 2 laptopuri și un telefon mobil. Bun, dar în ce perioadă le dai? În 30 de zile. Ne trezim, spre exemplu, la Paște, că avem în continuare Coca-Cola sau Pepsi cu Moș Crăciun pe ele. Și sunt la raft.
Nu neapărat la marile hipersupermarketuri unde ăia spun, Da. băi, ia stați, luați-vă marfa, dar se duc în micile magazine, în micul retail. Și nu mai primesc marfa înapoi. Da, nu mai primesc marfa înapoi și atunci îți iei o Coca-Cola sau un Pepsi un an bun, da? Că e ca la vinuri. La un moment dat ajungi, bă, din ce ani asta? 2024. A fost un an bun pentru Pepsi, 2024. Au pus zahăr, uite cât au pus, uite acum au pus alt îndulcitor. Și aici sunt multe discuții vis-a-vis de dublu standard al rețetelor anumitor băuturi carbogazoase diferite din anumite țări europene cu România, din anumite alte țări extra-europene cu România, din perspectiva, dacă vorbim acum că e foarte la modă povestea asta cu zahărul, Da. există băuturi carbogazoase, hai să nu dăm numele, la care în România se folosește, să zicem, zahăr, se adaugă zahăr, în alte țări se folosește un îndulcitor, în alte țări unde oamenii au testat și au văzut că deja lucrurile merg spre cancer sau spre zona asta destul de gri spre neagră a sănătății, folosesc sirop de extract din porumb, spre exemplu, sau din orice altceva care să fie un pic mai natural decât zahărul adăugat sau un pic mai sănătos. Nu Se știu întâmplă dacă... și la brandurile astea menționate de tine, Coca-Cola și Pepsi? Pentru că am sesizat un gust diferit în anumite țări. E o chestie de percepție vis-a-vis de... Se fac niște teste. Fiecare companie mare și face niște teste vis-a-vis de ce își dorește un consumator din țara respectivă. Cum e obișnuit. E clar că în Germania, acolo unde se mănâncă bratwurst, Cârnatenstein și toate celelalte, Cârnatensteinul ăsta, fiind foarte gras, trebuie să meargă să neutralizeze cumva gustul respectiv o băutură care să aibă, nu știu, mai mult zahăr sau mai puțin zahăr. În Italia sau în Grecia, acolo unde sunt mult mai multe portocale și sunt mult mai la îndemână decât la noi în România, compoziția are suc de portocale cu mult peste în anumite alte țări. Da, spre exemplu, la noi aveau, nu știu, 4-5% suc din suc concentrat de portocale, în alte țări, respectiv Grecia sau Italia, dar justificat și de legislația lor națională, pentru că legislația spune sucurile carbogazoase nu pot să aibă sub atâta suc de portocale, tocmai ca să încurajeze consumul de portocale sau de fructe care se află în grădina lor. Noi n-am reușit în România să facem asta, spre exemplu, cu sucul de mere. La noi, pe la Voinei sau prin alte locuri unde există foarte multe mere, am un prieten care e din zona Moțăieni, undeva pe lângă Sinaia, mă rog, în Dâmbovița, și sunt foarte multe zone de-astea pomicole acolo. Și de ani de zile îi tot spun, hai să facem suc de mere presat la rece, hai să facem, pentru că toate merele, la un moment dat le găseai pe jos. La un moment dat și le culegeau, făceau nu știu ce compoturi și doamnele, mamele, bunicile și așa mai departe, dar de cele mai multe ori toate merele alea se stricau. Și atunci, domnule, de ce nu găsim o legislație specifică să impunem sucul ăsta de mere cumva să fie, dacă vrei, un brand național? Sucul de mere presat la rece, pentru că Avem posibilitatea. avem posibilitatea, pentru că avem foarte mult. Da. Sunt multe lucruri pe care am putea să le facem. Cu mierea, vorbeam un pic înainte, vis-a-vis de faptul că e etichetată miere și o găsim de cel mai multe ori 100% natural. Mierea, ca definiție în regulamentele și naționale și europene, este obligatoriu să fie 100% natural. Dacă are 99,99% și are 0,001 un adaos de ceva, nu mai e miere. Și atunci sintagma asta e o sintagmă înșelătoare, un marketing înșelător, că e mierea 100% natural. Mierea n-are decât să fie 100% natural. Pui fără antibiotic. E obligatoriu să nu pui antibiotic sau... Și pui bio? Pui bio sunt niște culturi diferite. Există pentru că se respectă niște standarde de calitate și de produs pentru agricultura bio. Există Dar, bio. de exemplu, ne uităm și să nu dăm nume acum, dar un celebru fast food chain care produce în masă și efectiv le tăia aripile ca să nu cumva să se rănească carnea, să nu se rănească unul pe celălalt. Pui între ei. Dar nu știi reclama aia cu zboară, puiule zboară și ăla și e puiul fericit sau puiul mai puțin fericit, puiul Deci trist, se ajunge puiul până supărat acolo. un pic.
Se ajunge până acolo pentru că tot marketingul face de așa natură încât să găsească soluții să atragă. Marketingul va avea întotdeauna un război, dacă vrei, în ghilimele, un război, dar va exista o contrapunere cu ceea ce înseamnă legal-ul. Legal-ul o să vină întotdeauna și o să zică nu o să-ți dea voie ANPC-ul să faci treaba asta, sau nu o să-ți dea voie ANSVSA-ul să faci, sau nu o să-ți dea voie Consiliul Concurenței sau Ministerul Agriculturii, pe când marketingul zice nu, eu trebuie să ating profitul ăla, trebuie să ating marjele alea și eu nu pot să vând decât ăsta e mesajul. Da. Și apropo de consiliere, deci brandurile mari vin către ANPC, bine, pot veni orice brand și brand mic, orice comerciant, voi le oferiți consiliere gratuită. E de fapt o consiliere, da, prin prisma unei interpretări legislative vis-a-vis de anumite spețe sau anumite, nu știu... Acolo unde este interpretabil, bănuiesc, că altfel pot și consulta legea și, nu? Da, acum punctele de vedere sunt un pic divergente. Ei interpretează într-un anumit fel, dar acolo unde legea nu indică în mod clar, se interpretează întotdeauna în favoarea consumatorilor. Pe când, din perspectiva, trecând de partea cealaltă a operatorului economic, el nu înțelege treaba asta și speră de fiecare dată ca... Să fie în favoarea lui. Da, să fie în favoarea lui. Dar îmi spuneai și înainte de podcast că branduri mari vin către ANPC să specifice și să comunice ceea ce urmează să facă... Atunci când sunt campanii... Mari. Da, peste 6 luni. Vorbim de Paște, de Crăciun și așa mai departe peste 6 luni. Vin și spun, domnule, noi vrem să facem în perioada următoare campania asta. Vrem să dăm un produs, mai ales că era o modă la un moment dat să dai ceva cadou sau ceva gratis, moca și așa mai departe, gift și așa mai departe. Toate variantele astea cădeau din start, pentru că nimic pe lumea asta nu este gratis. Și am tot explicat de-a lungul timpului și n-aș vrea să mă repet, că nimic, absolut nimic nu este gratis. Și prețul celui care pare gratis este inclus în prețul celui pe care îl plătește efectiv. A existat o poveste la un moment dat, carieră, și am mai spus-o. Am intrat într-un supermarket și am pus în coș toate produsele pe care scria gratis. Și am dat să ies. Și paznicul ăla, stai așa, ce faci? Păi zic, stai așa, că scrie gratis pe ele. Păi nu, că trebuie să le cumpărați pe celălalt. Păi și atunci specificați, obligatoriu să... Da. Bine, pachetele astea promoționale. Am întâlnit situații, mai ales, nu mai zic, la bere, spre exemplu. Erau 6+1 gratis. Și berea aia care era gratis era de cele mai multe ori, calculând prețul individual al produsului, de cele mai multe ori mai scumpă decât prețul individual dacă cumpărai de la raft. Adică pachetul ăla promoțional, de fapt, nu conținea nicio promoție. Se întâmplă des. Efectiv înșelătoare. Se întâmplă foarte des. Spuneam mai devreme de televizoare și așa mai departe. Ieși din campania respectivă, se termină. Ce faci? Că în continuare scrie acolo că participi la concurs și omul vrea să răzuiască, omul scanează codul, omul trimite, dă SMS și spune campania s-a terminat. Păi atunci de ce mai vinzi produsele? De ce nu prelungești campania? Pe o durată similară cu campania pe care ai avut-o, alocând un alt stoc de premii, dacă vrei să mai fie produsul tău pe piață. Zice, domne, că n-am calibrat vânzarea, nu ne-am dat seama. De unde? Vrăjeală de marketing, iarăși, că nu și-au... Care crezi tu că e una dintre cele mai mari neînțelegeri pe care o au românii despre ceea ce face ANPC-ul? În accepțiunea populară, mama ta, mama mea, în momentul în care are orice fel de problemă, pune mâna pe telefon și sună la OPC. Da. De-a lungul timpului s-a numit în fel Oficiu pentru Protecția Consumatorilor și așa mai departe. Astăzi se numește Autoritatea Națională pentru Protecția Consumatorilor. E clar că nici ANPC-ul nu se ocupă de absolut toate lucrurile din lumea asta. Că te întreabă de cadastru, că te întreabă de, nu știu, sunt lucruri, de, nu știu, Agenția Națională a Medicamentului, a dispozitivelor medicale, nu știu câtă lume cunoaște care sunt atribuții. Nu știu câtă lume cunoaște care sunt palierele de competență între Autoritatea Națională pentru Protecția Consumatorilor și Autoritatea Națională Sanitară Veterinară și pentru Siguranța Alimentelor. ANSVSA-ul e, de fapt, desprins la un moment dat, în urmă cu, cred că peste 20 de ani, din ANPC. Cred că peste 25 de ani, din ANPC. Că la început exista doar Oficiul pentru Protecția Consumatorilor, cumva în 1992 s-a deschis, și la vremea respectivă nu existau ANSVSA și toate celelalte instituții care astăzi fac parte din paleta asta de instituții cu atribuții de control. Dar în accepțiunea populară, pui mâna pe telefon, domnule, am o problemă, sun la ANPC. Nu întotdeauna la ANPC, asta e cea mai mare greșeală. Trebuie să știi cumva. Bine, sigur, aici trebuie să ai și un fel de consultanță, dacă vrei, și un fel de informare. Există site-ul ANPC-ului care se poate, Facebook și toate celelalte canale de comunicare astăzi sunt moderne. Eu am ținut foarte mult de-a lungul timpului să postăm lucruri, să postăm sfaturi, să încercăm să comunicați.
Da, să comunicăm și să fim în trend cu ceea ce se întâmpla la momentul respectiv. La momentul ăla am fost luat așa un pic la mișto și spus, hai dom'le, cineva, ne apucăm noi să dăm sfaturi, ne apucăm noi să spunem, ne apucăm să... Da, dom'le, că e picătura chinezească. Omul la un moment dat o să înțeleagă, stai mă, că a zis ăla să nu mai ținem, dar brânza să o mai țin afară sau să nu mai țin carnea congelată și scrie pe ea că minus 18 grade să o depozitez în frigider, că curge pe acolo prin frigider. Și așa mai departe, da? Dar modul de comunicare al lui Piedone în vremea în care era directorul acestei instituții, ți se pare că era relevant pentru audiență? Fiecare comunică cum vrea. Până la urmă eu nu pot să spun că era un model bun sau un model rău, atâta timp cât a atras o anumită categorie de public. Lumea se uita. Lumea se uita, lumea înțelegea. Acum, mesajul depinde cum îl transmiți. Am avut o discuție la un moment dat cu mai mulți președinții ANPC-uri, spuneam așa, dom'le, ok, eu pot să înțeleg că l-amendezi pe X, pe Bogdan, dar hai să ne gândim cumva cum îi transmitem lui Bogdan ce are de făcut și pe viitor. Că doar să-l amendăm și să arătăm, să-l blamăm, să spunem, tot noi am creat la un moment dat name and shame-ul ăsta, să spunem, dom'le, uite, asta e societatea care a greșit vis-a-vis de consumator. Ce are de făcut societatea respectivă? Să se ducă și să încerce o variantă prin care să se întoarcă către consumatori și să arate că a fost o eroare scuzabilă, pardonabilă și că în continuare e loială drepturilor consumatorilor români. Da. Paul, am pregătit 10 campanii mincinoase la care să ne uităm și pe care să le comentăm împreună. Sunt validate ca mincinoase. Sunt validate ca mincinoase. Ce facem cu astea? Aprob, minutul, refuz? Facem ceva cu astea? Nu. Nu facem de data asta pentru că, fiind mincinoase, n-are rost să te întreb dacă le aprobi sau le refuzi. Că eu nu pot. Dacă sunt mincinoase, e clar că nu le aprobăm. Da. Dar avem o primă campanie pregătită de la Red Bull, îți dă aripi, și anume, în 2013, un bărbat din Statele Unite ale Americii i-a dat în judecată pe cei de la Red Bull după ce a băut 10 ani băutura lor și n-a văzut nicio îmbunătățire asupra concentrării sau a energiei, deși reclama promitea acest lucru. Și o să-l rog pe Teo să ne arate reclama. If you bought a Red Bull energy drink in the past 12 years, you're eligible for some cash. The company has settled a $13 million false advertising lawsuit. Red Bull was sued over claims that the energy drink increased performance, concentration, and reaction speed. The company is now offering customers the option of choosing either a $10 reimbursement or $15 worth of Red Bull products. Da, deci ei, ca să scape de proces, s-au pus la bătaie $13 milioane pentru oricine cumpărase o doză în ultimii 10 ani, să ceară $10 cash sau un voucher de $15. Deja e validată de instanță ca fiind nu publicitate înșelătoare. Se mai întâmplă acum, în 2026, să fie astfel de mesaje, îți dă energie, îți dă, sau îți promite ceva, ceea ce de fapt nu reușește să facă? Se întâmplă de foarte multe ori, da. Se întâmplă. E clar că sunt campanii. Vorbeam mai devreme vis-a-vis de marketing și vis-a-vis de dorința celor din marketing de a atrage piață. Ei găsesc fel de subterfugii, fel de mesaje. De cele mai multe, uite, îți dă aripi sau nu îți dă aripi. Exista la un moment dat o sesizare la ANPC cu privire la un anumit produs care zicea că înfrumusețează. Și exista o cremă de asta care dacă te dai de nu știu câte ori pe zi, înfrumuseța. Și a venit ăla la un moment dat și a zis, dom'le, după 7 luni de zile nu mă agață nimeni prin club, prin discotecă. Și toată lumea a zis ăsta, producătorii a zis, dom'le, tu ești o gățelă, că n-ai cum să ajungi în situația în care ăsta cu aripi, dacă ăsta credea că bând nu știu cât Red Bull o să-i dea aripi, da, probabil că i s-a făcut și ficatul ciuri. Din punctul ăsta de vedere, dacă te uiți ce pe spate pe acolo, e tot tabelul lui Mendeleev. Adică dacă te gândești că dacă bei 7 litri de whisky și 2 litri de Red Bull și o să-ți fie bine în viață, e clar că la un moment dat ai o problemă tu, nu au o problemă cei de la companie. Companie ce să ai un consum echilibrat, un consum responsabil și așa mai departe. Și aici e o altă discuție, că toată lumea spune, dom'le, salamul face rău. Păi dacă mănânci un baton de salam, da, sau dacă mănânci tot calupul ăla de parizer, normal că îți face rău. Dar dacă ai o doză echilibrată, dacă urmărești valorile alea nutriționale, pentru că de-aia s-au pus în 2016 cu regulamentul ăsta 1169, și spune, dom'le, pentru 100 de mililitri, 100 de grame de produs, tu trebuie să vei ingera, uite, cantitatea asta de glucide, lipide și așa mai departe, zaharul și așa mai departe. Dacă urmărești cu atenție eticheta de produs, eticheta este martorul tău sau îți dă posibilitatea
să faci alegerea în deplină cunoștință de cauză. Tu îți fixezi, acum se fixează caloriile, digital, te anunță telefonul, e timpul să te miști, erai pe autostradă, e timpul să te miști, începi să te miști la volan, încerci să găsești variante, dar e timpul să te ridici, e timpul pentru o cafea. Păi spunea Dacia 1310 sau Solența noastră pe vremuri, e timpul pentru o cafea. Du-te, tată, până acolo, dă-i cu a cincea, da. Sau ăsta, acum, apeși pe pilot automat și te joci cu picioarele. Mi s-a părut așa, nu știu, la un moment dat, păi, tu rămâneai cu piciorul ăla, îl mai dezbocțeai cu apă caldă când coborai la Halkidiki, că dacă conduceai 900 de kilometri, îți dai seama că... Stătea blocat atâta timp. Stătea blocat. Îți puneai piciorul cum puneai ăla, sau puneai ăla, să nu ți se fure. Antifurtul ăla, nu știu dacă l-ai prins. N-am prins. Să luai pedala și volanul și îl prindeai și... Că să nu cumva periculos. Bun, dacă îți spărgea mașina, dar să nu plece cu ea. Destul de periculos. Asta e vorba, da. Păi bun, și unde ar trebui să tragem linie între un mesaj bun de marketing și înșelătorie? Eu cred că după ce se creează anumite campanii, ar trebui să se meargă cu ele la validat. Și la ANPC, și la Consiliul Concurenței sau la orice altă instituție care are atribuții în zona asta și să valideze campania respectivă. Mai e și aici o problemă pe care o poate sesiza oricine până la urmă. Ok, eu mă duc către aceste instituții și cel mai probabil mi se vor refuza unele dintre ele. Dar competiția mea are mesaje mult mai atrăgătoare și reușește să aibă un volum mai mare de vânzări. Da, mai devreme sau mai târziu competiția ta va plăti un tribut acelei variante de publicitate înșelătoare. Mai devreme sau mai târziu. Mai devreme sau mai târziu. Va exista cineva care va clama, va sesiza povestea asta și vor exista niște sancțiuni. Un proces verbal de constatare a contravenției cu o sancțiune contravențională complementară, o măsură de interzicere. Pe legea practicilor comerciale există două variante foarte clare de sancțiuni contravenționale complementare, de măsuri dispuse de către organul de control. Fie interzicerea, fie încetarea practicii comerciale incorecte. Adică ambele variante. Acum se conlucrează cu CNA-ul, cu toate celelalte instituții care pot să blocheze, nu știu, acum ICI se tot încearcă de ceva vreme cu Meta și așa mai departe să găsească soluții să blocheze anumite site-uri. În momentul așa cum erau cele cu conținut pornografic, în momentul ăsta să-l blocheze dacă are o anumită campanie de înșelătoare și așa mai departe. Sunt fel de... Ai văzut pe Facebook că apar făcute cu AI că s-a certat nu știu cine cu nu știu cine și de fapt era o vrăjeală, nu se certaseră și e doar făcută ca să capteze, să te duci, să răzui nu știu ce cod și să participi la nu știu ce concurs. Iar sunt foarte multe reclame la jocurile de noroc. Intră sub jurisdicția NPC? Partea de informare, practici comerciale incorecte, da. Dar jocul efectiv și ce trebuie să conțină și așa mai departe, toți parametrii de acolo, caracteristicile jocului, țin de ONJN, de Oficiul Național pentru Jocuri de Noroc. Dar comunicarea, da. Da, mesajele pe care ei le dau, de cele mai multe ori ai văzut că sunt un pic forțate, un pic abrupte, un pic agresive, dacă vrei. La toți câștigi, clar. Adică vei câștiga. Da, dacă tu crezi că vei câștiga vreodată, nu cred că ăsta e mesajul. Da. Am prieteni care spun, dom'le, nu să pleci niciodată cu mocheta din casino, adică nu poți să câștigi de acolo. Acolo te duci să te distrezi, îți fixezi o anumită sumă de bani și te distrezi, te joci de banii ăia, vezi niște lucruri, se întâmplă niște povești acolo, niște Dar jocuri. nu crezi că te îmbogățești? Niciodată. Nu. Niciodată. Asta e clar, e indubitabil. Și spun jucători mari, nu eu. Că am studiat povestea asta vis-a-vis de jucători mari. Toată lumea zice, dom'le, am învățat poker și încep, joc hold'em și mă duc și ajung masă finală. Ciudat că la toate mesele finale, dacă te uiți, sunt cam aceiași jucători la față. Nu întâmplător. Ăia nu poți să zici că au avut bulan de fiecare dată. E clar că e o știință a jocului, e o poveste de răbdare, e o poveste de tact, e o poveste de marketing, până la urmă, cum își vând, cum își etalează cărțile respective, cum își etalează ce au sau ce nu au în mână ăia care fac și blaf și reușesc să facă blaful respectiv. Da, limbajul corpului și așa mai departe. Da. Trecem la o campanie de la Volkswagen și scandalul Dieselgate. Da, a fost la un moment dat ăsta. În 2015. Da. Am avut și noi o comisie în momentul ăla. Au existat niște puncte de vedere trimise și dinspre România. Mai multe autorități competente au făcut atunci un grup de lucru și cu Ministerul Transporturilor. A rămas așa.
Pentru cei care nu știu, în 2015 Volkswagen promova masiv mașinile lor diesel ca fiind ecologice și eficiente. Dar înșelătoria venea cu mașini care aveau un defeat device, un soft care detecta când mașina era testată pentru emisii, verifica poziția volanului, viteza, cât timp stătuse motorul pornit și chiar presiunea atmosferică și activa un mod cu consum mai mare de combustibil care făcea filtrul de noxe să funcționeze corect doar în timpul testului. A rămas așa povestea asta. A rămas așa povestea asta. Tot după povestea asta am început și noi o campanie prin care, la vremea respectivă, în momentul în care achiziționai o mașină de oriunde, dealerul respectiv, vânzătorul, ți spunea și îți promitea că mașina va consuma 7%. Și tu fericit plecai și îți făceai calcul că dacă mă duc în Halkidiki cu prietena, cu colega sau cu cine mă duce eu în Halkidiki, soția, eu o să consum vis-a-vis de kilometri și așa mai departe, îmi făceam un calcul al costului și mă trezeam că mă costă mult mai mult și nu înțelegeam de ce. Și în momentul în care ne-am dus către cei care erau dealerii respectivi, au zis, da, domnul Paul, dar nu așa, stați că 7% consumă în condiții de laborator. Ați pornit farurile la mașină? Păi da, dacă am mers noaptea, trebuie să pornești farurile. Ați dat drumul la ventilator? Păi leșina mândra lângă mine de cald, adică trebuia să-i dăm un pic de aer, să mai ia din când în când. Deschideam geamul. Ați deschis geamul, da, iarăși motorul, am mers, a făcut radio și toate celelalte. Pe radio nu poți că îți dai seama dacă vorbea fata în continuu, trebuia la un moment dat să o reduci la tăcere. Dă-i, hai să ascultăm muzică și mergem până unde o merge. Ideea e că de fiecare dată găseau variante prin care orice, nu mai spun, forța de frecare și așa mai departe. Ei calculează în laborator cu niște cilindri, da, nu, cu niște cilindri sub roți și în momentul ăla, da, poate consuma 7% neporni nimic. Încep să pornești, să faci, să drei, să cobori geam, să uși, motorul lucrează pentru că lucrează toate celelalte, are alți parametri de consum. Da, și de cele mai multe ori era și asta un marketing sau o publicitate înșelătoare. Faptul că o mașină consuma 4, 5, 7%. Ea neconsumând decât în condiții de laborator 7%. Și atunci și noi am impus la data și ora respectivă, dom'le, informați consumatorul clar. Ori le spuneți că sunt în condiții de laborator care sunt diferite de condițiile de trafic, pedoclimatice, eu știu, în momentul în care șoselele sunt pe drum de țară, consumă într-un fel și așa mai departe, sau viteza, sau în ce viteză ești, a 5-a, 6-a, 7-a și așa mai departe. Și s-a reglementat cumva? Se menționează acum? Reglementat în sensul că se trece un mic undeva, întotdeauna găsește cineva un subterfugiu și o casă de avocatură găsește o chestie foarte deșteaptă pe care să... În continuare, când cumperi, nici acum nu știi. Spre exemplu, ce autonomie are o mașină, că mai nou sunt mașini electrice. Da. Zice, ai autonomie 350 de kilometri. Ai pornit, într-adevăr, îți arată 350, dar dacă ai mers 15 metri, zice, ai 285. Păi stai numai că n-am făcut 15 kilometri. 285 și începe să scad. Pentru că condițiile de drum efectiv sunt diferite față de cele de condițiile de laborator. Și ce zic ei, domne, că în condițiile astea se consumă atâta, e o poveste utopică, cel puțin în momentul ăsta. Deci cu Dieselgate s-a făcut atunci mare tantan, s-a încercat, s-au cerut niște bani înapoi, au existat consumatori care și-au dorit la un moment dat chiar să li se schimbe mașinile, să li se restituie banii și așa mai departe, nu s-a întâmplat absolut nimic. Dar ajută-mă să înțeleg. Pe raportarea proprie a Volkswagen menționează 31 de miliarde de euro despăgubiri și amenzi. În România spui tu că nu s-a întâmplat nimic. În România nu s-a întâmplat nimic. Volkswagen nu a trebuit să plătească pagube în țara noastră. Da, bun, am înțeles. Mergem la următoarea, Activia. Danone ne spunea în reclame că bacteria Bifidus regularis din Activia e dovedită clinic că ajută digestia. În 2010, autoritățile din Statele Unite ale Americii au descoperit că studiile erau plătite tot de ei și nu arătau cu nimic diferit față de un iaurt simplu. Apropo de studii sau premii plătite tot de către ei. Au plătit 45 de milioane de dolari și au fost obligați să scoată cuvântul clinic de bacterie de pe ambalaje. Deci are și un marketing înșelător. A existat un studiu la un moment dat care a arătat românilor că au fost reprezentanții operatorului economic producător de produse lactate în birou chiar la mine și a spus, noi avem un studiu că voi românii preferați iaurtul de fructe cu mai puțin fruct. Că eu ziceam, dar de ce sunt arome de și nu e fructă, efectiv, că eu aș vrea să mănânc iaurt cu căpșuni, nu iaurt cu aromă de căpșuni. Și a zis, pentru că noi am făcut un studiu și ne-am dat seama în urma studiului că voi românii preferați să nu existe fructul înăuntru acolo, că poate vi se face rău, poate vă necați cu el sau poate se întâmplă ceva. Zic, nu, ok, nu vezi, n-ai observat că în ultima vreme în piață există ceva cu aromă de? Da.
Da, totul e cu aromă. studiul Adică nu ăla mai nu e găsești înșelător? pepene, găsești limonadă cu aromă de pepene. Crezi că e real studiul ăla? Studiul respectiv? Da, e făcut tot de ei, exact. Pe asta zic, dar n-a adică- existat nimeni care să vină și să combată povestea aia. Uite, acum noi avem posibilitatea, podcastul Țeapă sau Drept sau podcastul Minutul de Marketing sau Invers, Minutul de Marketing și Țeapă sau Drept, să facem o conlucrare și să luăm și să facem Mythbusters, să vedem. Dom'le, hai să vedem. Studiul României, de la 1 la 1000. Facem un studiu. Putem să-l facem inclusiv în partea asta. Și o să vedeți studiul în care... Cine răspunde, da, domnule, eu vreau aromă de, eu nu vreau fructul respectiv. domnule, Mi-e ce rău de la trebuie fruct. mie să mănânc ceva cu carne? Natural. Eu vreau să mănânc cu aromă de carne. Da. Da? Sau fumul. Ce mă interesează? Fumul până acum ai fi crezut că e fumul ăsta. Țigară, lemn, ars sau orice altceva. Da? Nu, e bine, nu. Mai există un lichid, gen moală, așa, care se pune o linguriță în nu știu câte kilograme de pastă de parizer sau pastă de cârnă sau pastă de crembuști și aia e aromă de fum. Și o să observi pe etichetă trecută, aromă de fum. Asta e un aditiv alimentar care până la urmă are și un potențial cancerigen și așa mai departe, dar care substituie fumul efectiv, că pe vremuri la țară, nu știu, străbunicii tăi ai mei și așa mai departe, când vreau să afume ceva, până la afumătoare, de aia, la rece, la cald și așa mai departe. În momentul ăsta pui un sfert de linguriță de aia. Aditiv. Apropo de aditivi. Aditivi. McDonald's-ul a pățit-o și el cu Jamie Oliver, care a dus o campanie publică împotriva folosirii de către acest gigant a cărnii tratate cu hidroxid de armoniu. Resturi de carne de vită procesate chimic ca să devină comestibile. Să spună că de Omițând fapt... să spună... Da, dintr-o eroare, sigur că nu cred că au făcut special. Au făcut special, n-aveau cum să facă special. Au omis să spună treaba asta și... Dar la ei unde ar trebui să... Ei au pe ambalaje pe spate, nu? Au ceva notat acolo pe Deocamdată fundul n-aveau, cutiei. până la un anumit moment în România n-au avut și nicăieri în lume. Datorită unei acțiuni a ANPC-ului de la Constanța, a existat după implementarea regulamentului european 1169 care obliga produsele preambalate să aibă inclusiv informațiile astea nutriționale de care vorbim, obligatorii trecute pe o etichetă de produs cu anumite caractere alergenii, ingredientele în ordine descrescătoare, printr-un proces verbal contestat de către marea companie, gigantul, cum zici tu, a pierdut în instanță și s-a obținut de către un comisariat mic de la Constanța o hotărâre definitivă, irrevocabilă, prin care, dar doar în zona Constanța, că iarăși acolo a existat competența teritorială, obligativitatea ca pe etichetele de produs să existe, pe etichetele burgerilor, pe etichetele etc., să existe niște informații date consumatorilor conform regulamentului 1169 minim. Dar apropo de asta, instituțiilor le este greu să lupte contra multinaționalelor și atunci preferă să meargă către operatorii economici locali mai degrabă și atunci practic avem fast food-uri de cartier care sunt conforme 99% și multinaționale precum cel menționat sau altele care au de fapt foarte multe neconformități? Nu, asta e o secundă. N-aș vrea să duc discuția în zona asta, pentru că e clar că gigantul ăsta, indiferent cât am zice noi acum că... Tot are. Asta adică... Dar n-are atât de multe neconformități. Există niște lucruri pe care... Există omisiuni înșelătoare. Chiar și legea asta practicilor comerciale incorecte are la un moment dat un capitol sau are niște articole privitoare la omisiunea înșelătoare. Când omiți să spui anumite lucruri care putea să influențeze decizia de tranzacționare a consumatorului, a individului. Probabil că și compania la momentul ăla a zis, dom'le, dacă îi punem lui ăla chestia asta și o băgăm pe Google, unul simplu, o bagă pe ea să văd, ce e pe ingredientul de produs. Ce ingredient e ăsta? Nitratul de cutare sau amoniu sau... Se sperie când vede ce e acolo. Da? Vis-a-vis de ce spuneam mai devreme cu tabelul Mendeleev. Te trezești că ai niște lucruri în momentul în care am auzit noi prima dată de colorantul ăla coșenilă, că e dintr-un gândac care nu știu ce și că se punea nu știu ce produse, inclusiv în dulciuri, și ne gândeam că îi dai la copil ceva vopsit cu insecte, exista așa ăla. Acum mai nou văd că se legalizează făina de insecte, da? Care iarăși e o poveste care duce spre un anumit lucru. Părintele Cleopa spunea la un moment dat că suntem în legea Harului și că orice nu ne face rău este permis de la Dumnezeu. Și atunci, în momentul ăsta, orice nu ne face rău, inclusiv făina asta de insecte, dacă nu ne face rău, putem să o mâncăm. Putem să o ingerăm. Da, interesant. Dacă e bine sau rău, da. Dar există asta acolo. se întâmplă, da.
Modelul de la Carrefour Franța, o altă campanie, Shrinkflation, îți spune ceva? Îmi spune, da. Firmele care taie din gramaj fără să păstrând anunțe. același preț. Da. A existat și în România, există un proiect de ordin chiar al președintelui ANPC la data respectivă, care a transpus cumva ideea asta de shrinkflation în legislația românească. Au ANPC-ul obligat operatorii economici, inclusiv Carrefour-ul, ca la raft, în zona în care există aceste produse, pentru o perioadă determinată și determinabilă, 30 de zile sau, mă rog, erau 90 de zile, 60 de zile și whatever cât, dacă cumva în ultimele 30 de zile produsul a mai fost vândut, la ce cantitate a fost vândut la același preț. Asta s-a întâmplat mai ales în momentul în care ei se gândeau să mărească prețurile la produs și au zis, doamne, dacă mărim prețurile produsului, românul cam știe că dă 7 lei pe laptele respectiv sau pe nu știu ce și atunci hai să scădem din cantitate. Dacă la un anumit moment, în anii 2015, încercând să acapareze piață, totul era overfill, așa, îți dădea plus 250 de mililitri, plus nu știu ce, extra, gratis și așa mai departe, în momentul ăsta s-au gândit să mai ia din cantitate, păstrând același preț. Efectiv, pe unitate de măsură, pe gram, pe 100 de grame, ieșea un pic mai scump. Da? Dar nu-ți dădeai seama comparând sticla de cu sticla de și așa mai departe. Tu știai prețul. Da, și Carrefourul a decis atunci să pună etichete care să menționeze fix acest lucru. Nimeni n-a decis așa din propria lor inițiativă sau din dragoste pentru consumatori, ci tot în urma unor discuții cu instituțiile competente la vremea respectivă. S-ar putea să fi fost și o campanie de marketing pe care ei s-o fi luată în considerare să... Asta tu știi mai bine că tu ești expertul dintre noi doi, mă rog. Pot doar să presupun că nu știu exact ce s-a întâmplat în Franța la momentul respectiv, dar mă gândesc că ar fi fost o idee bună dacă era o campanie de marketing, pentru că s-ar fi vorbit despre ei. Uite, domne, ce... Hai să mergem în Franța 2-3 luni să studiem povestea asta. Apropo de asta, știu că România stă foarte bine din punct de vedere... Plecat, venit, stă mai puțin. Din punct de vedere plecat, România din punct de vedere ANPC, adică suntem... Am văzut și câteva filmări de la tine din străinătate, un supermarket care avea gândaci și așa, mai departe. Deci în România arată mult mai bine decât în străinătate, din ce înțeleg. Eu zic că sunt și datorită contribuției autorităților de control și datorită controalelor care au fost făcute de către comisarii ANPC-ului. Astăzi, unitățile acestor mari retailer arată de multe ori mult mai bine decât în străinătate sau chiar în țările mamă. Cu mult mai bine. Dacă la un moment dat găseam niște frigidere sau vitrine frigorifice sau vitrine asistate, ruginite, mucegăite și așa mai departe, cu chedere putrezite și etc., astăzi lucrurile stau cu totul și cu totul altfel. Sigur că am avut și noi colegi care au avut alte opinii, sigur că am avut colegi care au zis, domne, dar de ce, că să facem, să dregem, dar cumva am trecut peste și astăzi lucrurile arată mult mai bine datorită eforturilor colegilor mei de la ANPC. Foarte bine. Trecem la următoarea campanie și anume cronometrele false de pe site-uri. Suntem cu toți obișnuiți cu ele. De fiecare dată când vrei să cumperi ceva, îți apare un cronometru, mai ai 5 minute și expiră oferta, 3 minute și nu mai ai biletul ăsta de avion la prețul ăsta. Publicitatea agresivă. Publicitatea agresivă și dacă dai refresh la pagină, de cele mai multe ori se resetează cronometru. Da. Ai voie sau nu ai voie să faci treaba asta? Și da, teoretic nu, practic se întâmplă lucrurile astea. Se întâmplă des. Da, se întâmplă des. Aș pleca de la faptul că pe vremuri exista o companie românească, nu mai există astăzi, care zicea că vinde bilete de avion cu 1 euro sau cu 2 euro și așa mai departe. Uitând să spună că de fapt era un singur bilet cu 1 euro, 2 euro. Tu dacă vrei să mergi însoțit, celălalt costa 286 de euro. Iarăși acum sunt oferte și spun, domne, 19 euro să zbor până la Londra. Și în momentul în care intri spune, dacă vrei loc te mai costă 186, dacă vrei cu tare bagajul, dacă vrei loc anume așa, sau doar că vrei un loc? Pur și dacă simplu. vrei loc în avion, dacă vrei să ai rezervat scaunul în ziua cu tare, că s-ar putea ăla să te reguteze pe o altă. Spune, domne, nu pot în ziua asta, dar poți să te pun pe mine. Da, poți să te pun pe mine. Dacă vrei să-ți și iei locul, nu contează unde. Dacă vrei extra space și așa mai departe, dacă vrei de ăsta, mogul pentru luggage, ai posibilitatea să-ți plătești suplimentar. Da, de fiecare dată, costurile astea la final, în momentul în care tragi linie, sunt de 12 ori mai mari decât inițial, când tu ai văzut reclama și când tu ai luat decizia să tranzacționezi și să cumperi.
Câți dintre noi citesc regulamentul ăla? Am înțeles, am luat la cunoștință. Toată lumea dă cu degetul așa și zice continuați, am înțeles și mergi mai departe. Și după aia te trezești că conform articolului nu știu care litera K și M, din regulamentul pe care tocmai ce ai zis că l-ai asumat, sunt de acord și așa mai departe, prevede că la data și ora aia trebuie să faci cu tare lucru. Eu acum discutând cu tine îmi dau seama că de fapt consilierea asta pe care ANPC o oferă ar trebui să creeze un program și pentru oamenii de marketing. Să-i învețe puțin cât ai voie, până unde ai voie să te duci. Da. Pentru că, de fapt, de cele mai multe ori mesajele sunt cât vrei să spui tu imaginația, că până la urmă e o chestie de creativitate marketingul și o chestie de imaginație, inovație pe care tu vrei să o impui într-un anumit domeniu, pentru un anumit produs sau pentru un anumit serviciu pe care îl prestează un anumit operator economic. Și ideea ar fi așa, dom'le, hai să găsim o variantă sub care să facem un manual. Dom'le, asta e, să zicem, asta e Biblia. Din perspectiva protejării consumatorilor. Asta ar fi Biblia. Cazurile astea celebre pe care să le strângem, să facem un ghid ăsta cu ceea ce s-a mai întâmplat în istorie în ultimii 15-20 de ani în ANPC, să spui așa, dacă vrei să faci vreo campanie, băgăm toate astea în inteligența artificială ca să le aibă acolo stocate și noi începem să căutăm campanii. Da? Și zicem, dom'le, vrem să facem o campanie așa, dar te rog să ai în vedere că, uite, a fost un caz celebru care nu știu ce s-a întâmplat. Da. A fost un caz că nu știu ce. Bună. Da, și atunci o să se ia cumva, în momentul în care îți dă campania e sigur validată pentru că a trecut prin furcile caudine de tuturor fostelor controale care au existat. Da. Ar fi o idee foarte bună. Să sperăm că o să fie preluată ideea. O facem împreună. Da. Următoarea campanie de la Amazon, recenziile cumpărate pe Amazon și magazine online. Până în 2022 existau grupuri de Facebook precum Amazon Product Review, peste 43.000 de membri, unde brandurile care vindeau pe Amazon dădeau produse gratis sau bani oricui lăsau recenzie de 5 stele la produsul lor de pe platformă. Da. Acum există o legislație europeană care pentru recenziile astea false există inclusiv mystery shopping făcut. Pentru recenzii false, un operator economic din Uniunea Europeană poate plăti o sancțiune și poate fi inclusiv sancționat contravențional complementar cu o anumită măsură de interzicere, de ștergere, de suspendare și așa mai departe. Trebuie să specifici faptul că review-ul respectiv clar vine în urma unei achiziții. Corect. Și altfel nu ai voie. Pentru că, sincer să fiu, cunosc magazine online care nu specifică treaba asta. Păi sunt foarte multe, Sunt foarte multe magazine, da. Sunt foarte mulți influencer, ca să zic așa, care au parteneriate plătite și nu specifică că sunt parteneriate și că e publicitate plătită acolo. Da, te poate sancționa cu Meta, dacă, de exemplu, vorbim de Meta, Instagram și Facebook. Și ANPC-ul. Da, și în urmă cu ceva ani. În particular. Am luat la un moment dat, în urmă cu câțiva ani, top 10 influenceri din România. La vremea respectivă, Dorian Popa, Andra, nu știu, mai erau niște nume de-astea foarte celebre, care făceau. Și nu marcau publicitate. Nu că unul, doi dintre ei din greșeală, niciunul dintre ei nu marca publicitatea la data și ora respectivă, din considerentul că nu știau legislația, din considerentul că, Ulterior, au existat tot așa, topurile celor care sunt influenceri în România au fost iarăși avertizați de către Autoritatea Națională. În primă fază avertizați? În prima fază au fost avertizați toți că trebuie să marcheze publicitatea. Și în a doua fază, chiar după niște avertismente, erau unii printre ei care nu marcau publicitate. Și astăzi se întâmplă. Da. Mai ales la produsele din tutun, mai ales la produsele astea cu tutun încălzit. Da. Stătea cu o țigară în mână și explica nu știu ce, sau mai se făcea că face, sau eu știu. Din punctul tău de vedere? Din punctul doar al meu de vedere, da. Crezi că e ok să marcăm publicitatea? Adică nu ar trebui totuși să lăsăm mintea omului să-și dea seama de faptul că acel om poate că nu folosește, depinde de exprimarea lui. Dacă începe să spună, Doamne, ce produs am găsit astăzi, ce minunat este. Dacă vorbim de noi doi, da. Dar dacă vorbim de o anumită categorie vulnerabilă de consumatori care sunt tinerii, copiii, ei își creează niște idoli și niște mesia pentru ei, care sunt acești influenceri. Și ei încearcă să-i copieze cât de mult pot. Și dacă influencerul respectiv are, într-o anumită perioadă, o dorință mult mai mare să-i arate că poate să fumeze, că poate să consume băuturi alcoolice, că poate să,
lucrurile astea adunate nu-i fac decât rău și nu-i fac bine. Poate părea așa dictatorial sau îngust sau comunist faptul că îi limiteze lui și îl pui să spună că trebuie să mancheze publicitatea, dar gândește-te la ce se întâmplă. Nu mai poți face natural nimic. Adică, din punctul meu de vedere, da, într-adevăr, pentru anumite categorii ar trebui să fie marcată, dar în același timp, dacă eu zilnic mănânc la un restaurant și ulterior am un parteneriat plătit acolo, ar trebui să fiu lăsat totuși să spun că eu mănânc zilnic aici și recomand tuturor, fără să trebuiască să marchez chestia asta, transformând-o în ceva care poate fi pus la îndoială. Pe vremuri existau prezentatorii ăștia la TVR și spuneau vestimentația a fost oferită de către Casa de Mode Venus. Cam așa ceva se întâmplă și astăzi transpus la realitatea zilelor noastre. Trebuie să anunți că ai fost îmbrăcat de la Venus, că ai cana de la Vodafone sau ce portocaliu e acolo sau de la, nu știu, de oriunde altundeva. Da. Aici... Personal, cred că într-adevăr îngrădește puțin, dar înțeleg și punctul ăsta de vedere. Sunt categorii vulnerabile de consumatori. Gândește-te la produsele din tutun. Da. Eu am creat ideea asta. Sau medicamente. Da, mai puțin că e Agenția Medicamentului, nu mă bag Ministerul Sănătății, dar eu am făcut la un moment dat o campanie și acum văd că se continuă de către conducerea NPC-ului face foarte bine, împotriva fumatului și mai ales împotriva fumatului pentru persoanele tinere. Da? În condițiile în care astăzi eram pe primele locuri în Europa la consumul de produse din tutun de către tineri, am zis, dom'le, trebuie să găsim o soluție, dar operatorul ăsta economic ce, nu înțelege că nu trebuie să vândă? Ne-am dus unde? Ne-am dus în jurul ANPC-ului. La buticurile sau magazinele sau ce vrei tu din jurul tabacheriile din jurul ANPC-ului. Nu mai departe, nu mai ascunse, nu pitite, nu... Și am trimis, au intrat copii sau am urmărit când intrau copii și cumpărau țigări. N-aveau absolut nicio problemă. Să prezinte un buletin sau un act de identitate. Absolut nicio problemă. Li se dădeau că vreau produse din tutun, că vreau produse din alcool, că vreau, mai știu, energizante, vorbeai de Red Bull mai devreme, că vreau energizante și așa mai departe. E o legislație foarte clară. Numai că în anumite momente operatorii economici pentru a câștiga bani trec peste povestea asta. Nu se gândesc, nu se descalță de pantofii de vânzători, să se încalțe în pantofii de părinte și să zică, băi, nu e ok că a cumpărat fiul un pachet de țigări. Nu e ok că a cumpărat fiul 1 litru de vodcă sau 1 litru de coniac sau mai știu ce altă băutură alcoolică, vin și așa mai departe. Da? De asta zic, categoria asta vulnerabilă trebuie protejată cumva. Campaniile astea care se fac inclusiv dom'le, du-te la festivalul cu tare, că e foarte periculos. Se întâmplă lucruri care, din păcate, sunt regretabile. Da. E o linie subțire acolo pe care, într-adevăr, trebuie să avem grijă dacă... Deci, ca să rezum, toate magazinele din jurul ANPC-ului, toate, da? Ăsta e ghinionul, să fii în vindeau jurul produse ANPC-ului. din tutun. Într-o altă zi am mers împreună cu colegii mei comisari din sectorul 1, 2 și așa mai departe din București. Am ales 6 hipersupermarketuri. Carrefour, Auchan, Mega Image, toate cele mari, Profi și așa mai departe. La absolut toate 6 se vindeau produse din tutun. Absolut toate 6 au fost închise 30 de zile. Doar așa demonstrezi forța coercitivă a statului. După care s-au pus niște afișe, după care acum se cere buletin, după care s-au făcut niște modificări legislative și așa mai departe, inclusiv campanii prin ziare, prin media și așa mai departe. Bine, acolo dar și aici au găsit o variantă prin care să șunteze, să păcălească un pic povestea asta, au schimbat societățile și au făcut societatea care vinde tutunul în față, e o altă societate decât cea care comercializează salamă, biscuiții și celelalte cu cărucioare. Și dacă îi suspenzi activitatea, nu poți să-i suspenzi activitatea decât ăstuia care vinde tutunul. În situația în care există un vânzător neatent care îi vinde unui minor. Am impus la vremea aia și la data și ora respectivă depărtarea cu o anumită, nu știu, distanță față de școli, licee, unități de învățământ sau zone de-astea. Iarăși, cred că e o poveste națională asta. Noi, lângă licee, vindem mai mult alcool și țigări decât vindem în alte zone unde ar trebui să se vândă tutun și alcool. Și aici, iarăși, doar ca să obținem profit. Și iarăși, categoria vulnerabilă de care vorbeam mai devreme, trebuie cumva protejată. Protejată, da. Cifra magică, cu toți dezinfectanții care curăță 99%, 99,9%,
Avem și un caz aici notat de la Detolizol. Toți dezinfectanții din reclame promit că omoară 99% din microbi. Cifra în sine se bazează de regulă pe teste de laborator standardizate. Iar problema cu laboratorul, unde sunt de fapt testate. Dar știi că există, inclusiv la asta și a existat în perioada COVID-ului. Venea câte unul și zicea că erau bactericide și virucide. Unele distrugeau bacteriile, unii distrugeau virusii. Și venise unul cu un alcool pur și simplu și domnule, ăsta distruge nu știu cât la sută dintre noi. Și au făcut ei teste. Și a mai scris acolo cunoscute. Da? Adică el distruge 99,99 dintre alea cunoscute, că existau astea, COVID-19 sau altele care intraseră. Dar dacă ar fi altele? Sau dacă ar mai fi altele, că sunt fel de alte tulpini, alea nu sunt cunoscute. Da, te joci cu sănătatea omului până la urmă. Da? Și testele astea sunt făcute tot de companiile lor. Tot ei fac. Și au întrebat ei pe angajaților, dom'le, e bun spiritul ăsta, la ce zic? Că nu, tată, e un rahat. M-am dat pe mâini și mi-a ars pielea și am făcut dermatită și am mâinile uscate, trebuie să consum 3 kg de Nivea, nu știu de care să-mi hidrateze pielea, pentru că altfel am fost nenorocită, am avut arsuri pe mână. Nu o să zică niciunul. Aia cu numărul 1, numărul 2, numărul 3, știi că vorbeam vis-a-vis de apa micelară numărul 1 în lume. Și ne-am dus acolo și am găsit la raft apa micelară numărul 1 în lume la Garnier, la Boaron, la nu știu mai care și la... Și am zis, dom'le, dar toți sunteți apa micelară, nu? Păi nu, zice, ăsta e apa micelară numărul 1 în lume, ăsta e apa micelară numărul 1 în Europa, asta e... Bă, dar niciunul nu vrea să scrieți, dar apa micelară numărul 3 cine e? Dar nu, eu sunt mândru că sunt apa micelară numărul 3 în lume, sau că sunt apa micelară numărul 2. Eu cred că aș fi mândru ca... Dar niciunul nu vrea să. Toți plătesc niște studii ale unor companii de-astea de research care au un anumit public, da? Îl iau pe respectivul, îl cantonează undeva și zic, dom'le, uite, fii atent, ia gust asta. E produsul anului 2024. Și aici e o discuție întreagă. Produsul anului, ce înseamnă asta? Din ce perspectivă? La categoria vândute, dar vândute doar din picioare și cu o mână pe geam. Păi, da. Da, nu specific. Aia scrie foarte, foarte mic. Din vânzări, din cutare, din... Dar mare scrie produsul anului. Dar mare scrie numărul 1. Dar mare scrie, nu știu ce, ai cam dat în continuu peste asta. Dar mare scrie cel mai bun preț din România. Cel mai bun preț garantat. Dacă îți găsim, îți dăm de 6 ori diferența înapoi sau de 2 ori diferența înapoi. Cel mai bun, cel mai frumos, cel mai deștept. Și ajungem la crema aia că te dădeai și ăla era urâțel, n-avea cum să iasă. Da. Dușmanii voștri numărul 1 clar sunt oamenii de marketing, oamenii de comunicare care inventează tot felul de... Nu sunt neapărat dușmani. Eu cred că ar trebui să fie stakeholderi într-o poveste comună până la urmă. Ar trebui să se așeze toți la masă și zic că uite mă, noi vrem să facem treaba asta. Și e chestia asta, aprob, refuz. Mă enervează că nu mi-ai dat și mie ceva să fac aprob, refuz de asta. Stai că nu știi ce se întâmplă până la final. Da, mai facem ceva? Da. Sunt în papușca, să știi. Da. Să nu mă pui să fac aici tumbe, că se vede la televizor că sunt cu croșii. Eu sunt din Ardeală, eu zic papuș la orice. Nu contează, da. Tu zici tu chiar ești în șlapi. Da. Bun. Vreau să discutăm și de un alt caz celebru de la H&M care a scos gama Conscious, conștient, marketizându-și hainele din materiale sustenabile. Avem în continuare foarte multe produse, branduri care spun că au materialele reciclate, practic, și sunt materiale sustenabile. Instituțiile statului combat treaba asta, fac studii proprii? Nu, pentru că nu există fonduri. Ok. Deci ne bazăm pe ceea ce... De cele mai multe ori nu există fonduri. Ne bazăm foarte mult pe ceea ce scrie pe etichetă, pe ceea ce declari și declarația pe propria răspundere. Dacă pui o instituție publică asta să facă 500 de prelevări, cred că e băgată în faliment. Ei testează așa aleator anumite produse și doar după feeling-ul comisarului respectiv sau inspectorului respectiv. Pentru că din perspectiva loturilor care intră, nu pot să verifice absolut toate loturile. De-aia se întâmplă, spre exemplu, să găsim kilos ciorap mai euri pe care scrie 100% bombac, chiar în momentul în care faci determinarea fibrelor binare, da, analiza de laborator la microscop prin care se determini compoziția fibroasă, descoperi care e 40% bumbac și 60% poliamidă, poliester sau orice altă compoziție fibroasă alta decât ar fi trebuit să fie. Da?
Și din perspectiva asta, iarăși, e un element de marketing, de noutate. Dom'le, noi folosim numai produse ecologice, bio și așa mai departe. Până dovedești tu treaba asta, trece baba cu colacii, zicea bunica. Da, deci nu avem cum să fim siguri. Practic ne bazăm pe ceea ce spune producătorul, care bănuiesc că la fel poate găsi tot felul de uși prin a da o declarație pe propria răspundere a unui asta se întâmplă. Samuel din cine știe ce Asta țară și al pe în momentul în respectiv. care au existat campaniile cu măștile în timpul COVID-ului, aducea unul un șervețel la care mai punea 2 straturi și punea un elastic aici. Și zicea mască medicală, chirurgicală, de protecție, apăruseră niște sintagme de-astea. Măștile erau de multe alte feluri decât alea chirurgicale, aveau un anumit grad, pe de-o parte de confort, dar de protecție a consumatorului, pe când existau inclusiv măști de față, pur și simplu. Care aia ți-o puneai pe față că te obliga legislația să ți-o pui pe față. Dar nu neapărat că te și proteja de ceva, din perspectiva asta. Știind atât de multe cazuri, nu te îngrozești atunci când mergi la cumpărături? Ba da, uite, eu nu mai mănânc carne, spre exemplu, da? Pentru că umblând prin foarte multe fabrici de mezeluri, la un moment dat te gândești dacă e bine să mai mănânci ce... Pentru că din perspectiva asta, ce găsești în compoziția anumitor produse e... De cât timp nu mai mănânci carne? Cred că am 6 ani în momentul ăsta, da. Cred că am 6 ani. Încerc să nu mai beau băuturi carbohidrate, deși nu se vede. Încerc ca băuturile astea cu zahăr adăugat să mă uit foarte atent, pentru că și astea sunt niște sintagme fără zahăr. Și după aia scris mic, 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 adăugat. Adică zaharurile care se află în compoziția, în mod natural, a ingredientului din produsul respectiv, există, da? Dar adăugat, adică ar mai fi pusă la 3 lingurițe. Cum era cu monoglutamatul de sodiu, da? Care e un potențiator de gust. Știi monoglutamatul de sodiu, da? Și monoglutamatul se punea în mezeluri, spre exemplu, și zicea fără monoglutamat de sodiu adăugat. Dar el se afla în mod natural în anumite ingrediente din produsul. Și aveai voie să faci treaba asta. Păi da, pentru că zicea fără monoglutamat și ziceam, dar e monoglutamat. Sau apa cea mai pură, cea mai curată, cea mai nu știu ce. Și fără nitriți, fără nitrați. Și s-a descoperit că de fapt era sub limita de detecție, pentru că limita de detecție are și ea o variantă. E sub limita de detecție, adică nu e fără nitriți, fără nitrați, că nu se poate. Dar la început și au existat foarte mulți reprezentanții operatorilor economici care au zis așa, dom'le, până la urmă, pe noi, de fapt, ne-a costat amenda aia. Că amenziile sunt mici astăzi în România. În multe cazuri, vis-a-vis de devărul ăsta mare de produse care intră, amenziile sunt destul de mici. Că dacă îi amendau la cifră de afaceri mai nou, acum și așa mai departe, poate că simțeau. Dar la vremea respectivă, zice omul ăla, băi, Paul, păi dacă îmi dai 50 de milioane, cum erau banii vechi, nu înseamnă nimic pentru noi. Noi ne-am făcut campanie, ne-am făcut treaba, păi pe noi ne-a costat 500.000 campania asta, de euro. Și tu ne dai 5.000 de lei amendă. Să nu mai facem campania. Și în 30 de zile în 30 de zile mi s-a terminat campania. Protejează-i cum pe era oameni. aia cu autorizarea pe plajele din Mamaia. Ăla și depunea bonuleți, plătea o taxă și scria în curs de autorizare. Ăla nu putea să se autorizeze niciodată în viața lui. Dar tu nu aveai ce să-i faci, că ăla era în curs de autorizare și autorizarea ieșea în 60 de zile. 60 de zile, surprinde-mă, era exact perioada sezonului estival. Ăla toamna, într-adevăr, din primăvară după aia depunea iarăși hârtie și zicea în curs de autorizare. Avea voie? Păi se întâmplă, asta era legal, din păcate. Și când în momentul în care a intrat cineva acolo, a zis, dom'le, stai, că nu e abuziv, e ilegal și așa mai departe. Modificăm. Da. Apropo și de cremele astea de înfrumusețare, ce părere ai de reclamele care folosesc Photoshop? Mă faci să mă gândesc la tâmpenii și nu vreau. Adică te duci și cauți. Aș vrea să ne ducem la întâlnire, să ne vedem, cum era pe vremea mea, ne vedem la 3 la universitate. Și când o vedeai pe aia în poză, arăta, știi? Și la față era, la cur păpușă, la față mătușă, era o expresie pe vremea. Și te duceai și vedeai, tu ești, da. Mătușa. Da, că eu sunt Gina. Da. Păi, eu zic că de aici ar trebui să plecăm. De aici? În primul rând, da. În primul rând, bărbatul ar trebui să nu fie înșelat. Da? Dar Mamă, observăm... câte femei o să țară în cap acum. Da, observăm așa, că observăm că din perspectiva asta
Există acum blefaroplastie. Se face și la bărbați și la femei. Da? Dacă ai chestiile astea căzute, acum ți le ridică un pic, ți le taie, ți le aranjează. Sunt de ăștia pensați, sunt vopsiți, sunt, nu știu, machiați și așa mai departe. Și de o parte și de alta. Cred că e o se pune problema. practică comercială incorectă, ca să zic așa. E o practică comercială, adică și gagicile. Pe vremuri la noi existau Neckermann Auto, revistele alea nemțești, foarte groase. Nu le știe, ești mic. Și în revistele respective existau fel de sutiene de astea cu push-up, cu nu știu ce. Acum nu mai există push-up și astea. Există direct silicon. Bagi acolo cât să fie 90, 80, 70, le faci cât vrei tu de mari. În buze la fel, acid hialuronic, ridurile și așa mai departe. Și dai mâna cu cineva și ziceam 76 de primăveri. Păi cum, că arătați mult mai tânăr. Păi da, dar am 276 de operații. Păi da, apropo de asta... Da, asta e tot publicitate înșelătoare. Uite, la asta de ce nu te gândești? Că ăsta e marketing înșelător. Păi da, nu vinde nimic. Cum? Nu vinde nimic. Cum nu vinde? Păi nu există nicio tranzacție acolo. Există o tranzacție. Poți să faci și... Faci rate la bancă ca să o vezi pe domnișoara, pe doamna. Să duci domnișoara la Cancun sau să te duci să o vezi până la New York. Și te-ai trezit la New York când a venit Gina spre tine că pare că e Marcel. Și zici, tu ești Gina? Da. Lasă așa. Că la banii ăia merită să schimbi orientarea sexuală, adică nu poți să te duci în zona aia, că nu... Da. Ai cheltuit deja atâția bani. Da. Bine, deci de Photoshop eu nu te mai întreb. Ba, dar întreabă-mă dacă vrei, dar și produsele, să știi, și produsele alimentare sunt photoshopate. Asta iară nu e în regulă. Vorbeai de o companie gigant. Da. Aș vrea să, uite, apropo de Meatbusters, uite-te cum arată hamburgerul, da? Sau cum arată shawarma la o vestită shawarmărie și ia o shawarma pe care tu vrei să o mănânci, da? Sau ia hamburgerul respectiv. Păi există vreun cartof care să stea așa? Da, astea se pot sancționa? Pentru că ei scriu mic, foarte mic, acolo e cu titlul de prezentare. Imaginile sunt cu titlul de prezentare. Și e în regulă atunci. Da. Nu e în regulă, dar din perspectiva asta cineva a zis că e în regulă, respectiv Uniunea Europeană. Care... Gina cu titlul de prezentare. Da, dom'le, ceva cu gust de femeie, vreți? Da, cam așa. Trecem și la excrocheriile cu suplimente din România. Da. O problemă uriașă la noi. Investigația Recorder a arătat că o rețea coordonată internațional a rulat o afacere estimată la 10 de milioane de euro, având ca principale victime pensionarii convinși să renunțe la tratamentele prescrise de medici în favoarea unor suplimente fantomă fără valoare medicală dovedită. Acum stăm mai bine la capitolul ăsta de suplimente, avem... Nu, stăm foarte rău. În urmă cu ceva timp am descoperit niște ceuri de slăbit. Sigur că dăduse cineva pontul că acelea conțineau sibutramină. Sibutramina era un produs care făcea să topească grăsimile. Și am dus la vremea respectivă produsele, numai că analizele la Agenția Națională Antidrog la vremea respectivă costau destul de mult. Și din perspectiva asta nu știu câte dintre suplimentele astea, dintre cerurile astea de slăbit au mai fost testate. Au existat variantele astea de fel de licori de astea pentru potență. Da. Și din perspectiva asta iarăși spunea că face, că drege, o să fie lungă, tare, scurtă, moale, mai puțin și că o să o ai 2 săptămâni jumate, cel puțin 3. Și venea Gigel care zicea, dom'le, știi cum e, că eu am cam fost înmuiat așa, de nici n-am apucat să trec pragul la ușă, că... Și iarăși nu sunt bani, nu sunt fonduri, nu se găsesc. Să faci teste. Deci da. asta lipsește ca să poți sau să demonstrezi. Sunt din ce în ce mai puțin bani pentru treaba asta. Sunt din ce în ce mai puțin bani de salarii, din păcate, sunt, dacă la vremea la care eu m-am angajat, acum, spuneai tu mai devreme, nu știu, aproximativ 17 ani, exista undeva la 1200-1300 de comisari cu drept de control la nivel național în 42 de județe. Astăzi mai sunt 330, ceva de genul ăsta. Deci sunt de 4 ori mai puțin, care fac o activitate de 4 ori mai multă, de 4 ori mai mare. Pentru că legislația s-a diversificat. Au intrat mult mai multe produse pe piață. Au intrat mult mai multe produse și așa mai departe. Și din perspectiva asta, iarăși, dom'le, cine prelevează?
Dar cine plătește analiza? Dar cine plătește proba cu tare? Dar ce se întâmplă cu... Și în permanență vor trece contingente de produse pentru că cineva va găsi o birocrație de asta. Eu cred, deși nu sufer de mania conspirației, că în general marile corporații găsesc soluții să blocheze analizele astea, să nu se întâmple. Da? Sau mai mult să se distrugă laboratoarele care există astăzi în România, să nu fie acreditate, să nu fie autorizate, să nu aibă echipamente, să nu aibă tehnologie, să nu aibă, tocmai pentru a nu găsi soluții să testeze, să scoată la lumină lucrurile astea. Da. Foarte greu de rezolvat o problemă ca asta. Uite, s-a făcut Recorder, a făcut treaba asta și ce se va rezolva? Gândește-te la toate suplimentele astea alimentare. Gândește-te că erau suplimente care ziceau că o să crești 3-4 cm. Și venea lumea și spunea, dom'le, ați luat suplimente de alea, de-aia aveți 2 metri, că e un pic ciudat, că noi suntem mai micuți așa și am tot mâncat batoane de-astea și nu s-a întâmplat nimic. Existau parfumuri de-astea pe la sex shop-uri cu feromoni. Și tot așa a existat o sesizare, o reclamație că și-a luat un parfum de ăsta cu feromoni și s-a dus după aia în club. A dansat el cât a dansat, dar nu s-a apropiat nimeni de el. Și tot așa a venit reprezentantul sex shop-ului și a zis, dar nu e ok, băiatul n-arată deloc ok. Păi stai, dar e cu feromoni, trebuie să atragă, să leșine alea pe jos, să cadă ca ciorchinele așa în jurul lui și de fapt n-a venit nici măcar una spre el. Păi da, vezi că asta e situația, că omul e urâțel iarăși. Pe bun, și în situații de genul acesta, practic, instituțiile găsesc bani să testeze atunci când sunt sesizate? Foarte puțin. În situația în care sunt sesizate? Foarte puțin. Și poate nici atunci, dacă sunt foarte puțini bani. Foarte puțin. De obicei foarte puțin și de obicei o dau de la una la alta, o pasează de la una la până instituție la alta. Da, zic, dom'le, stai, dar nu-i competența mea, dar de ce nu face ăla, dar de ce face ăla, dar nu face ăla, dar... În momentul în care găsești, în schimb, un contingent de produse neconforme, iarăși e o spălare pe mâini. Dom'le, ar fi bine să ieși tu, spune tu, dar oprește-le tu, dar dă-le tu măsură, dar și așa mai departe. Da, un lucru greu de comunicat. Foarte greu. Toată lumea este rugată să înapoieze produsele dacă a cumpărat în perioada Asta cu rechemare e o poveste oficială, dom'le, dacă sunt în perioada aia, dar gândește-te că analizele ies după, nu știu, să zicem după o săptămână, la un produs alimentar care are dată limită de consum, nu știu, 3 zile, 72 de ore. Păi el a fost și digerat și eliminat și e pe conductă la toaletă. Ce să mai faci? Cum să mai rechemi lotul de banane care conținea nu știu ce... sau lotul de citrice care avea imazalid sau tiabendazol și sunt peste limita admisă sau nu știu ce pesticide peste limita admisă la salată, care salata a doua zi e veștedă. Dacă nu e veștedă, a fost deja ingerată. Mai mult bagi frica în oameni. Mai mult bagi frica în oameni, dar și chestia asta e cumva cu dus întors, pentru că campaniile, în general, ar trebui să fie cumva de conștientizare, pe de-o parte, a drepturilor pe care le au, să fie avertismente, dom'le, dacă tu ți iei mâncare și ți-o lași în păroarege la mașina aia afară, sunt 40 de grade, e clar că se va altera, își va schimba caracteristicile. E clar că acolo unde scrie că e produs tradițional, trebuie să existe niște autorizări de produs tradițional sau carne de fermă sau carne tradițională sau mai știu eu, orice altă, ca la țară, ca să de țară. Cum e să demonstrezi și așa mai departe, că marea majoritate a produselor sunt industriale, li se taie etichetele alea, li se comercializează. Și acolo e un marketing înșelător. Da? Că vezi foarte multe, existau, spre exemplu, produse lactate, produse la Brăila și erau vândute în piață la Sibieni. Și Sibianul avea cloc de la în cap și așa mai departe. Aveau lapte de vacă la care aruncau căcăreze de oaie înăuntru și luau mirosul de căcărează de oaie și mirosea oaie și zicea că e lapte de oaie sau nu știu ce, brânza de oaie și așa mai departe. Adică sunt destul de inventivi din punctul ăsta de vedere. Adică și ei, campaniile astea de marketing ale cetățenilor din privat, găsesc soluții de astea. Ar trebui să existe un modul la facultățile de comunicare și marketing în care să se prezinte cumva un ghid de bune practici, apropo de ce discutam și mai devreme.
Bănuiesc că nu există, nu știu, eu am studiat în alt Biblia aia de care străinătate. vorbeam. Da. Existau creme care ziceau că elimină în 7 zile toate ridurile și s-au vândut cremele respective ca pâinea caldă într-o anumită perioadă, că toată lumea vrea să scape de ridurile respective și au constatat că nu elimină, că îngreșau pielea, că, mă rog, îi hidratau și așa mai departe, dar nu reușeau. Zicea, da, dom'le, da, stați că s-a întâmplat, că nu s-a întâmplat și... Iar sau detergenți care scot toate petele din lume. Orice pată, se elimină orice pată. Și te trezeai că dădeai peste aia de cafea, dezvenea rău și tot, nu... Înălbitor, pur, Ajax și așa mai departe. Sigur, da, cunoscute deja. Scoate toate petele. Paul, îți propun să trecem la ultima parte din podcast și anume o să te rog să spui pălăria. Te rog, să-mi pun pălăria aia. Ce pălărie? Pălăria aia bună de director de marketing. Da. Și să ne spui dacă ai aproba sau refuza anumite reclame pe care le-am pregătit pentru tine, folosind această paletă pe care ai menționat-o tu și ți-am spus că Mă bucur că o am, da. mai durează până la final, cine știe ce se mai întâmplă. Așadar să vedem primul spot. Dacă l-ai aproba să ruleze pe TV acum în 2026, tu ca director de brand al brandului... La 52 de ani și diagnosticul pe care l-am. Pentru că dacă vorbim de cineva născut în 2002, gândește într-un fel. Dacă vorbim de cineva născut în 90 ceva, gândește într-un fel. Dacă vorbim de cineva care, în momentul în care dă așa, știi, când dai acolo să-ți cauți anul nașterii, dai și zici 75. Nu se mai oprește lista aia, ha? Hai că nu e atât de lungă. What a difference a day made. "24 little hours." Nu e regulă. What a difference a day made. I know in my heart the difference is you. Frumusețea produselor fără ingrediente artificiale. E o vrăjeală. E o vrăjeală pentru că discul ăla, am un prieten care a uitat în mașină un Big Mac și l-a lăsat vreo 3 săptămâni. Mirosea foarte urât de la maioneză, dar discul respectiv puteai să joci frisbee cu el, puteai să faci absolut tot ce vrei, pentru că era Intact. fresh, intact, așa cum... Pe bun, dar vezi că asta e de la Burger King. Știu, am văzut, da. Și tu ești și directorul de marketing acum de la Burger King. Deci nu o să poți să spui că, domne, nu ne... Că doar ingrediente naturale. Doar ingrediente Hai naturale. să spun ceva. În primul rând că ai o chiflă congelată și iarăși congelată un an bun 2017, poate să fie 2018, a fost un an bun pe chifle cu Susan, înțelegi? Ai o salată care, da, e fresh și care aia poate să E o lună oxideze. bună. Aia poate să oxideze. Ai discul ăla de frisbee care multă lume zice că este din carne, dar ce-o fi în interior acolo, dacă facem niște analize, s-a terminat. Roșiile astea, da, alea pot să fie fresh. În rest, marea majoritate și discul ăla e tot congelat. Deci tu nu crezi în reclama asta? Cred că e o reclamă înșelătoare, pentru că eu nu cred că toate sunt extrem de... Hai să facem un experiment. Ia un burger de unde vrei tu, de la Burger King, și lasă-l 17 sau 14 zile. Și o să vezi că în afară de roșii, maioneză și salată, în rest toate celelalte vor rămâne intacte, așa, nu vor face așa cum s-au făcut în reclamă. Vorbeam mai devreme vis-a-vis de burgerii ăștia, cum arată în realitate. Aș vrea să te uiți odată, să vedeți ei. Nu știu, orice burger vrei să faci așa. Uite cum arată și cum... E o diferență un pic mare. Eu nu cred. Tu ai refuzat reclama asta să ruleze? Eu aș refuza reclama asta pentru că mi s-ar părea că îl înșel pe consumator, pentru că eu efectiv pun nitratul ăla pe care s-a bătut Jamie Oliver și mai pun nu știu ce pe acolo și astea sunt... Eu mi-aș dori la un moment dat să petrec așa o săptămână cu tine încât să te urmăresc la cumpărături, să văd tot ce alegi, ca ulterior să-mi păstrez aceeași listă de cumpărături și eu pentru... Facem împreună. Poate facem ghidul ăla de care vorbim. Ar fi foarte util. Asta, Biblia asta, pentru cei din marketing.
Ar fi foarte să util. știe cum să se ferească de anumite lucruri și să le introduce într-un soft care softul după aia să-ți creeze de-astea de următoarea. Hai să ne uităm la cea de-a doua, ne ajută acum Teo. Hey, what's this in my hand? It's the new ROM. It's not the same. It's better. The Romanian flag's been replaced with the American one. Why? For you. So you can eat it anywhere in the world and be proud. Try the new ROM with the American flag with the taste of coolness. Da? Da. De ce? În 1980 ceva am fost în fabrica unde se fabrică romul acum, ciocolățica asta, și că am așa niște reminiscențe comuniste. În al doilea rând că e vorba de partenerul strategic american care ne ajută foarte mult. E vorba de steagul României. E vorba de un produs românesc care e promovat dintr-un birou de undeva de la New York sau de unde e. Și eu zic că da, pentru toate astea la un loc și pentru multe altele și pentru că e un produs de calitate. Toate produsele astea românești, să știi că sunt de mare calitate. Și nu au marketingul și brandul anumitor alte mari corporații, dar să știi că sunt niște prosti. Și cunosc și pe oamenii de acolo, de la marketing, de la ciocolățelele rom, care sunt niște oameni foarte mișto. Dar aici putem spune că este marketing înșelător, mă rog, în contextul respectiv. Pentru că, de fapt, nu a fost schimbat. A fost doar o strategie de marketing pentru a îi enerva pe oameni, să spună, cum, domne, ne iei tu nou steagul nostru, păi este că iese identitatea asta din noi și noi ne vrem steagul. Există foarte multe produse care în momentul ăsta au steagul României pe ele. Da. Și există o legislație specifică care zice că dacă ingredientul principal, ponderea cea mai mare și peste X%, atunci ai voie să pui steagul respectiv. Și nu se întâmplă de cele mai multe ori asta. Produsul ăsta era 100% ciocolată românească. Ciocolată românească, nu există cacao din România și așa mai departe, dar Produs era produs în România. Și din perspectiva asta, faptul că au pus steagul american, și ca patriot naționalist, pe mine mă bucur. Paul, dacă fiecare ascultător ar trebui reține un singur reflex de autoapărare din tot episodul ăsta, unul singur, care ar trebui să fie? Citește eticheta, cere bonul fiscal, iar în situația în care ai o nemulțumire, indiferent care e aia, apelează la instituțiile statului, pentru că de cele mai multe ori acolo vei găsi rezolvarea problemelor. Paul Angheles, mulțumesc foarte mult! Mulțumesc, Bogdan Cican! Minutul de marketing.